Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o înghețată de post vegană, pentru că am fost rugată să mai postez și rețete de înghețată, fiind foarte cald afară. Această înghețată este din doar 2 ingrediente și la gust este foarte asemănătoare cu cea din comerț. Deci doar 2 ingrediente, o să le găsiți și jos în descriere, le voi aminti și acum, sunt foarte ușor de reținut. Deci am folosit 150 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia, pe care am topit-o așa cum se vede pe baia de abur, deci am pus-o într-un vas cu apă fierbinte. La mine sunt mai groase aceste castronele, deci nu puneți în castroane subțiri apă fierbinte ca să nu crape. Dacă sunt mai groase, așa cum sunt ale mele și în casă este cald și castronele sunt la temperatura camerei, nu există pericolul să se spargă, dar dacă sunt mai subțiri, puneți-le pe un vas de metal pentru a preveni spargerea. Deci am lăsat acoperit aproximativ 2-3 minute până când ciocolata s-a mai topit. Apoi am adăugat câte puțin din frișca pe care o am în acest castron. Am frișcă lichidă vegetală, fără grăsimi hidrogenate, 1 litru de frișcă. Dacă doriți, puteți să o faceți în casă. O să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă de frișcă vegetală făcută în casă. Dacă nu, puteți să o cumpărați din comerț sau să o înlocuiți cu frișcă vegetală de cocos, care se găsește la cutie în comerț. Acum alegerea vă aparține, dar dacă cumpărați frișcă vegetală din comerț, uitați-vă să nu conțină grăsimi hidrogenate. Deci am folosit 1 litru de frișcă, am adăugat aproximativ 200 de ml în această ciocolată treptat și am amestecat până când ciocolata s-a topit complet. Apoi am adăugat-o în frișcă, am amestecat-o puțin și eu am folosit un mixer, dar puteți folosi și o mașină de înghețată. Dacă aveți, în 40 de minute este gata. Eu de data aceasta nu am dorit să o folosesc, ci am folosit un mixer, dar puteți folosi și un tel, cu toate că cu mixerul se va face mult mai ușor. Și am mixat-o pentru câteva minute. Nu am mixat-o până frișca s-a întărit, deci am mixat-o până când a devenit mai pufoasă, dar consistența ei este tot, deci este lichidă. Deci așa arată. Și acum o voi transfera într-o cutie de plastic, pentru că o punem la congelator și nu putem pune sticlă la congelator, pentru că, așa cum bine știm, se va sparge. Deci am folosit o cutie de plastic în care am pus această compoziție de înghețată. Am lovit-o ușor de masă ca să scot aerul și apoi i-am pus un capac și am introdus-o la frigider. O puneți minim 4-5 ore, deci eu am verificat-o după 2 ore și nu era congelată și am lăsat-o peste noapte și apoi o puteți servi. Vă spun că la gust este ca și cea din comerț, deci nu este nicio diferență, dar chiar dacă nu conține ouă, lapte și alte ingrediente, nu vă recomand să faceți abuz, deci doar așa de poftă, când doriți, puteți să faceți această înghețată în casă. Fructele sunt doar pentru decor, deci eu nu le consum niciodată cu alte alimente. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!